Salutare toată lumea, eu sunt Denis și bine v-am regăsit la un nou episod de San Andreas. GTA San Andreas, cum vedeți și voi, suntem aici cu băieții. Mergem într-o misiune, se pare. Ok, hai să pornim. Hop. Peace. Fraților, am mai jucat eu pic off camera. Poate observați că era, toată lumea știe povestea de San Andreas, aoleu. Am ajuns acasă la ăsta, hop. Sper că avem chestii de astea pelcuroase. Hai odată! Mă scuzați, dar nu-mi plac astea sticker de monitor, să mai jos. Oh, trebuie să ne luăm la bătaie cu astea. Bun! Hai! Tehnica mea așa mai bună. Nu chiar asta, da. Stai să pic, ca să iau să iau armele astea. Ok. Hei, vreau să iau asta. Nu pot? Nu mă lasă. Ok, hai. Unde mergem acum? Car hell. Unde? What? Asta e trage, what? Ah! Gata? Gata. Ok, următoarea. O scăpa cineva. Mai poate trage dacă vedeți pe cineva. O scăpa cineva nemernicul. Uite-l. Poate stai că aș dau volumul mai sus, că cred că pe mine nu m-a auzit. Ok. Stau tot de cocoșat. Mort. Ok, acum? What? 2 stele, what? Ok. Sper că o să fim urmăriți de poliție. Mort. Manevre evazive. Frate, mai trase ăsta în mașină. Vin și curcanii. Ce să mai fac eu? Două stele, de ce nu? Să fac bine ca să mama. Trebuie să ajung acasă. Să mă sună de poliție direct în față. Hai de capul meu! Nu, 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 nu! Nu, nu! Serios, frate, serios! No. Du-te încolo. Du-te, du-te. Și ești what? De ce ar face cineva o parcare subterană? Vreau că mă vezi.
Da, fraților. Mă scuzați pentru că am dat fel la tunsa, dar mai erau polițiști ăia. Fă loc. Intrăm fură mașina asta, ne ducem la gașcă. Nu spun că vin. Ba, vin. Și ceva, hai. Haide să vă văd. Vă ține? Vă ține ca ștucurile. Pe loc. Doamne, s-a accident. Fraților, mă scuzați, dar asta mă ajută la misiune. Știu că am luat din nou așa, dar mă ajută. Hop. S-a spicat să merg în casă ca să scap de poli. Am gata? Hai, ok. Bine că ați făcut emisiunea de la... Da? Hai să dau și lângă mine. Salutare. Da, nu se simte bine. Nu se simte Daru, săracul. Nu se simte bine. Ok, hai să ne continuăm drumul. O să încerc ca să mă mai bufnesc în aia și o să fac misiunea de la îndepărtare. Eu o să merg cu mașina mea, da. Sorry. Pe loc. Nu știu. Poliția stă chiar lângă noi și noi arătăm armele. Grozav. Mă scuzați, băieți, că tot astăzi... Poliția la care arme la tine? Da, dacă... În GTA 5, dacă te vede cu un pistol, cu un cursit pe stradă, imediat te arestează. Da, la beta. Hm? În beta. Fraților, voi faceți ceva treabă? Faceți. Este cei tăi? Mhm. Nimeni nu scapă, băieți, hai, nimeni nu scapă. Nimeni să nu scape. Nimeni și nimic. Mai sunt două clanuri acolo. O mare, bă. Care tu? Nu, că nu vreau să mă amestec mașina. Nu putem
toți tu să iei o armă. Stai pic, stai. Am ăștia, mișcă, nu mai iau nici o armă, hai. Hai, trebuie să mai vină și ăștia. Trebuie să ne facem mașina altfel ca să nu mai recunoască poliția. Uite-i. Uite-i pe curcani. Hai. Păi nu mai furam noi alta. Hai, mișcă. Nu vreau să pierd la misiunea asta. Iară. Curba tu înseamnă. E vezi cum e dat curba. Hai frate, mișcă-te. Hai, ia un loc, fă-te comod. Dă respectul reciproc. Vezi cum e. Gata, acum nu mai cunoaște. Zici că nici nu te bat. Good. Opa. Gata. Fraților, cred că la ăsta așa rămâne mașina de acum înainte. Aici, frumos. Pe aici, op. Nu e că l-am sunat. E deblocat hainele? Da. Am făcut câteva chestii off-camera, hai. Dar fără mine. Fără mine. Dar tu erai în casă. Eu San Andreas mă joc doar seara, când am chef. Hop. Acum eu am mare. Hai. Căcătură. Mi-a dus telefonul. Mi-a dus telefonul. Cum? Mi-a dus telefonul. Nu spune. Gata, am terminat și misiunea asta. Misiunea 60 de casă, respect plus. Ora este 19:38. Da. Frate, elicopter? Ce se întâmplă? Vine satul? Robert? Cine e ăsta? Dar dacă moare acum... Ok, fraților, hai să vă arăt și mașina sfârșind. După ce o să vedem și mașina mai făcut. Mai doamne, sper că mi l-a salvat. Da, uite, o mașină de poliție.